Nebunul, dă-i. Păi ce? Da, mă, voi știți că m-a disperat, ce aveți? Cu ce? Ce, mă? Cu Ce vorbești, mă? Nu mă bate vecinii cu pumnii în pereți, ești nebună la cap? Așa? Pe unde? Te ridică pe pereți, ce-ți faci? Bă, dacă aș ști. Bă, că faci cu rava asta? Îl împing, îl implor. Bă, mai ușor, mă, disperatule, mai ușor. Nimic, mă, măcați. Nimic, nu știu cum dracu să-l opresc în fiecare seară, mă. Voi râdeți, frate, dar nu-i de râs. Ce vrei, mă? Doamne ferește, bă, frate, vecinii ăștia cred că sunt disperați și ei, mă, în cauza lui. Să se mute. Bă, gata, mai ușor, Dar ce-ți potole. face? Sfură drept.